Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce secrete ți se ascunde în acest moment, care este etapa vieții tale, de asemenea. Ok, au ieșit deja două arcane. Wow, ok, în acest moment te văd clar într-o etapă în care sunt foarte multe deblocări în viața ta. Este o etapă în care tu te-ai hotărât aici să arăți lumii fix așa cum ești. Este clar o transformare foarte mare prin care tu treci în acest moment. Poate pentru unii este vorba despre o transformare la nivel spiritual, la nivel emoțional, însă în alte cazuri văd clar că ceva se schimbă în viața ta. Da? Unii aici puteți avea o puternică legătură cu zodia Scorpion, zodia Taur, Leu și Vărsător. Ok, și de asemenea, eu simt că tu nu știi aceste lucruri. Fie cineva din jurul tău se pregătește să facă o schimbare, o transformare, da? Și e ca și cum tu nu știi de schimbarea aceasta, nu știi despre aceste lucruri care se petrec aici. Simt nevoia să mai extrag o carte. Da, și avem justiția. Este clar aici că pentru tine se face dreptate. Însă, ce nu știi tu este o hotărâre pe care cineva a luat-o. Fie este o hotărâre din punct de vedere legal, fie este vorba despre o hotărâre într-o relație. Da? Poate este pentru unii ceva legat de o moștenire, ceva legat de partea aceasta materială. Da? Hai să clarificăm puțin povestea. Hai să vedem în primul rând roata destinului. Ce vrea să-ți spună? Da? Ce vrea să-ți spună? Bun, a sărit o carte. Este tot o arcană majoră, foarte interesant, deși am luat un tarot în care avem toate arcanele. Da? Aici avem eremitul, o legătură cu zodia Fecioară. Este clar că în acest moment este o persoană în jurul tău mai retrasă, este o persoană înțeleaptă, cineva care pur și simplu fie îți poate schimba destinul, fie persoana aceasta a luat o hotărâre care este foarte importantă pentru destinul tău. Da? Uite, cineva care a ales să lase în urmă o poveste de iubire sau cineva care alege aici să lase în spate o perioadă în care nu a fost împlinit din punct de vedere emoțional. Da? Hai să vedem ce mai spune roata destinului. Pot fi niște schimbări pentru unii, atenție, din punct de vedere profesional. Da? Avem un 5 de cupe și asul de cupe. Cineva are niște regrete aici în jurul tău și este posibil ca tu să nu cunoști acest aspect. Și din acest motiv persoana aceasta alege pacea, alege liniștea și de asemenea se gândește să meargă spre un nou început. Da? Spre un nou început. Este clar că în acest moment tu treci printr-o schimbare, da? Poate intuiești această transformare care se petrece. Cumva se învârte roata și eu cred că e în favoarea ta, cu justiție aici spre final. E cu dreptate pentru tine. Hai să vedem ce se închide și nu știi tu. A ieșit cavalerul de bâte. Deci are legătură cu o persoană aici care poate până acum s-a aventurat, doar i-a plăcut să trăiască viața din plin, a vrut doar o aventură sau pur și simplu, poate pentru unii este vorba despre cineva care se simte foarte atras. Da? Și atunci atracția aceasta puternică pur și simplu determină această persoană să facă o schimbare. Ia să vedem noi. Dacă ai întrebat de muncă sau dacă te interesează un răspuns din zona ta profesională, aici, nu știu, e ca și cum vrei să te reprofilezi sau vrei să faci și ceva important pentru pasiunea ta, pentru sufletul tău. Ia să vedem noi ce e cu arcana majoră, moartea, despre ce vrea să-ți vorbească. Spânzuratul. Este clar că aici se termină o perioadă de blocaj, o perioadă în care cineva s-a sacrificat, cineva a suferit.
Se finalizează ceva. Ia să vedem. Pajul de bâte, deci cineva care se gândește că e cazul să acționeze diferit de această dată. Da? Văd aici o persoană care are mai multe opțiuni, da? Poate în dragoste cineva are mai multe opțiuni și a luat deja o hotărâre, dar tu încă parcă nu cunoști aceste lucruri. Tu încă nu știi despre ce este vorba. Poate să fie și asta, da? Poate să fie și asta. Și să vedem justiția, despre ce vrea să-ți spună. Uite, aici ce văd eu este că după această hotărâre, după această închidere, văd aici foarte multă liniște. Da? Văd ca o primă victorie pentru cineva. Este clar că ai pe cineva în jurul tău care face niște schimbări, da? Și tu nu știi de schimbările acestea. Da? Uite, poate să fie o nedreptate sau un compromis din care cineva iese. Este o nedreptate aici care în sfârșit este plătită din ce văd eu. Da. Ei, este aici un magician, deci așa cum am intuit, cineva care a jucat la mai multe capete, cineva care nu a dat dovadă de sinceritate. Poate discutăm și despre cineva care a încercat pe cât posibil să intre în contact cu mai mulți oameni, cineva care a încercat să joace pe mai multe fronturi. Poate pentru unii discutăm de un triunghi amoros. Și atunci e clar că persoana asta va fi pedepsită aici. Și tu vei afla de aceste lucruri mai puțin plăcute pe care persoana asta le-a făcut. Bineînțeles, uite, mi-a ieșit 6 de monede, deci cineva care a împărțit în două direcții. Da? Uite, e un rege de spade, deci e cineva care are niște strategii aici, are niște planuri. Cumva o perioadă i-a mers, acum nu-i mai merge. Hai să vedem și acest oracol ce spune. Se termină nedreptatea pentru tine. Aici tu o să afli de cineva care a făcut o mare, mare nedreptate cândva. Omul ăsta acum conștientizează ce a făcut, încearcă să liniștească lucrurile din ce văd aici, doar că nu o să iasă. Vine dreptatea divină și nu o să funcționeze, nu o să meargă. Am cerut mai multe detalii. Uite, mi-a ieșit un rege de gheață și un bărbat mai tânăr. Poate este una și aceeași persoană pentru unii dintre voi sau două persoane, da? Două persoane care poate ți-au făcut rău, poate nu au fost persoane bune, sincere și oamenii ăștia văd clar că, nu știu, cumva vor fi prinși de dreptatea asta divină. Vor fi prinși, asta este. Da? Ia să mai vedem noi despre ce e vorba. O uniune, o relație, o colaborare. Da, e cineva aici, uite, e un bărbat matur, iar îmi iese, da? Și o relație toxică. Deci e ca și cum omul ăsta primește ceea ce merită. Și de asemenea, ce mai văd aici este că fie tu vei avea aici o surpriză la muncă, da? Sau un cadou pe care îl primești la muncă, fie este vorba despre, este vorba despre niște nedreptăți, despre niște probleme pe care cineva aici le va avea, dar cumva sunt ca niște consecințe. Niște consecințe a lucrurilor pe care persoana aia le-a făcut. În acest moment, simt aici că o persoană vrea să-și schimbe atitudinea față de tine. Deci omul ăsta și-a dat seama că a greșit, și-a dat seama că a mințit, că a furat, a trădat, a făcut ce a făcut. Și în momentul de față
încearcă pe cât posibil să schimbe lucrurile. Da? Doar că, repet, îl ajunge sau o ajunge justiția asta din spate și nu prea văd eu, da? Să fie bine. Uite, e multă pasiune, e multă iubire aici, da? Cineva nu poate să renunțe la o relație veche sau poate cineva nu poate să renunțe la tine și își dă seama că a greșit. Acum, din ce văd eu, încearcă să liniștească apele, încearcă să-și plătească cumva aceste greșeli, doar că, repet, vine și justiția asta din urmă și nu știu aici cât de bine va fi, da? Hai să vedem și tarotul meu ce zice în situația aceasta. Da? Ce e cu dreptatea aceasta? Că am zis eu că e o pedeapsă oarecum. Da? E cu lacrimi, deci cineva e înlăcrimat, cineva e trist. Cineva e înlăcrimat, da, uite, pentru că a riscat. Pentru că, uite, văd aici o persoană vicleană. E clar aici că poate și tu vei rămâne surprins sau surprinsă de faptul că această persoană va avea parte, uite, de o pagubă, de o pierdere, da? Și tu apoi îți vei da seama că e un noroc pentru tine, că s-a întâmplat asta. Ia să vedem. Are legătură cu niște vești care vin de la drum lung. Sau o persoană care are niște probleme mari undeva la drum. Undeva la drum. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai rămas alături până la final. Sper din suflet să-ți fie de folos aceste informații și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Îți mulțumesc încă o dată pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase și de asemenea îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo oricând ai nevoie de o ghidare. Te îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă îți doresc.